Când va începe războiul din Polonia? Conjuncția Lună-Jupiter prin astrograma Poloniei, astrologie Moraevo. În data de 15 noiembrie 2022, o știre îngrijorătoare ne-a tulburat după amiaza căci, în jurul orei 16:40, o rachetă a căzut într-un sat cu doar 413 suflete din Polonia, în Preszwodow, și a ucis 2 săteni. În videoclipul de astăzi vorbesc despre tranzitele astrologice importante ce s-au desfășurat de-a lungul istoriei Poloniei, începând de la Marele Ducat al Lituaniei, dar și cele din istoria recentă, cât și cele din viitorul apropiat, odată cu crearea unui aliniament astrologic rar care va afecta această țară. Și iată că, prins în colț de această descoperire accidentală, am stăruit o vreme ezitând totodată asupra distribuirii acestui mesaj, am tot meditat și m-am gândit că acest mesaj trebuie să fie important, chiar dacă e ca un blestem, ca eu, un om oarecare ca și dumneavoastră, de altfel, să aduc astfel de vești. Însă, universul, mecanismele sale, se expandează, iar noi, odată cu el, ne mișcăm într-o manieră sincronă, chiar dacă de multe ori de neînțeles și greu de acceptat. Ironia face ca să fie avut deja un clip pregătit despre Polonia pentru vara anului 2023, dar uite cum munca de câteva zile s-a irosit parțial și poate dacă nu ar fi fost acest nefericit incident, aș fi vorbit despre Polonia mult mai târziu, când poate nu mai era așa de surprinzătoare desfășurarea de evenimente, așa că să deschidem harta astrologică a Poloniei, dată de crearea alianței polonă-lituaniană, denumită Marele Ducat al Lituaniei, la data de 1 iulie 1569, ora 17:40, ora Varșoviei. Caracteristici ale ascendentului Poloniei. Această țară are ascendentul în Săgetător, o țară expansionistă prin natura dată de patronul Săgetătorului, planeta Jupiter. Oamenii, ca tot colectiv, au un spirit jovial și au predominant o căutătură spirituală, fie că e dată de religie, fie că e o veșnică căutare de sens și un justițiar. Câteva mari evenimente din istoria Poloniei și tranzitele astrologice aferente lor. Împărțirea Poloniei. Primul mare incident al acestei regiuni a fost în data de 17 februarie 1772, prima împărțire a Ducatului Polono-Lituanian. Observând tranzitele Poloniei de la această dată, putem vedea că avem de multă vreme tranzitul planetei Neptun prin Casa Nouă a Diplomației, perioadă care a început la 29 iunie 1764, perioadă marcată de inconsecvență în acest sens. Totodată avem și faza de lună nouă în Casa 7 a adversarilor, la câteva ore după ce Neptun intră în Casa Nouă, în zodia Racului, care amenință unitatea căminului și familiei cu formarea adversarilor deschiși. Saturn se află în mișcare retrogradă înapoi în Casa 8 a Traumei, după ce inițial a fost în mișcare directă în Casa Nouă a Diplomației. Uranus avansează până la ultimele grade ale casei a 5-a a diviziunii teritoriale. Dar ceea ce este mai relevant din acest punct de vedere este tranzitul planetei Pluto prin Casa a 2-a, ceea ce indică transformarea a tot ce înseamnă finanțe. Pluto aduce o purificare profundă a acestei sfere. Trebuie să includem și opoziția Jupiter față de Venus natal. Jupiter, zeul zeilor sau judecătorul, se opune lui Venus, care simbolizează femeile și persoana obișnuită în astrologia de zi cu zi, și ceea ce este izbitor până la sfârșitul tranzitului lui Pluto prin Casa a doua, la 21 ianuarie 1796, toate cele 3 divizări au fost finalizate, așa că motivația precisă din spatele acestor evenimente a fost pur financiară. La 2 ianuarie 1793, Pluto era aproape ieșit din Casa a doua în timpul celei de-a doua împărțiri a Poloniei. Pluto provocase deja probleme financiare semnificative când fusese conjunct cu Chiron natal, iar planeta Marte era în opoziție cu Venus natal. Când Marte, semnul agresiunii, se opune lui Venus, planeta poporului, trupele ruse și prusace au preluat fără nicio rezistență țara, urmată de conjuncția Marte-Venus. La 23 ianuarie 1793 avea să fie semnat tratatul celei de-a doua împărțiri. La 20 februarie 1794, Uranus din harta natală a Poloniei a primit multe aspecte sextile dinspre mai multe planete. Cu toate acestea a fost eclipsată în jurul datei de 26 octombrie 1794 de opoziția lui Marte față de Mercur natal. În luna martie a aceluiași an, istoria ne spune că a existat revolta de la Kosciuszko, care s-a oprit în luna noiembrie a aceluiași an, când forțele armate au înăbușit-o. A treia împărțire a Poloniei s-a înfăptuit în data de 24 octombrie 1795, când Commonwealth-ul polono-lituanian a fost dizolvat de către reprezentanții austrieci, prusaci și ruși pe tranzitul planetei Marte, care făcea opoziție cu conjuncția din harta natală Pluto nodul sud la 21 de grade.
În același timp, Pluto se pregătea să iasă din casa a doua. Uranus din casa a noua în tranzit făcea aspect de trigon cu Jupiter din casa întâi, astfel că se crea o nouă identitate, o situație ingrată prin prisma faptului că Jupiter în semnul Capricornului nu are nicio valență aparte și astfel Polonia trebuie să trăiască noile norme stabilite la acea dată. Trebuie să adopte un nou stil de gândire dat de planeta Uranus în tranzit. Această țară avea să nu mai cunoască prosperitatea economică decât sporadic, fiindcă Pluto în casa întâi avea să se întoarcă abia după data de 11 decembrie 1997. Independența Poloniei. Înainte ca statul polonez să devină independent, înainte chiar și de conferința de pace de la Paris din 1919, au existat o serie de tranzite astrologice ce au pus în temă aceste idei. Avem conjuncția planetei Saturn în mișcare retrogradă cu planeta Venus din casa 8-a natală a Poloniei. Venus în casa 8-a indică dependențe ca urmare a unor probleme de ordin psihologic în mare parte, în astrogramă, așa că prezența lui Saturn acolo e un semn că s-a vrut independența încă din decembrie 1917, concomitent cu luna noua ce a avut loc în 14 decembrie, când probabil s-au discutat și plănuit astfel de lucruri, cât Saturn a fost retrograd. În același timp, luna asta nouă a declanșat nebunia adversarilor Poloniei, între ghilimele, la nivel karmic, prin opoziția pe care o face această conjuncție cu Neptun din casa 7-a, la aproximativ 2 grade diferență. Pe urmă, în data de 12 ianuarie 1918, deciziile ce s-au luat la nivel financiar au pus presiune pe țările vecine, prin efectul pe care l-a dat luna nouă ce a făcut aspect sextil cu conjuncția nodul sud Pluto din casa 3-a. Măsuri dure totuși, căci Uranus mai avea de străbătut puțin până să iasă din casa a doua, indicând o perioadă de reformare economică, având un soi de efect colateral, în mod evident, prin aspectul de conjuncție a lui Uranus cu Chiron. Iar în data de 18 aprilie 1918, Uranus avea să părăsească casa finanțelor. Efectul de lună nouă a generat mai pe urmă o serie de conflicte de graniță până în 1921. Începând cu 9 aprilie 1921, din cauza conjuncției lunii, Marte și lui Venus, o serie de măsuri și decizii agricole aveau să afecteze țările vecine. Saturn, prezent acum în casa nouă, s-a opus cu conjuncția din arta astrologică natală nodul sud Pluto, precum a făcut-o în 1918. Casa a 5-a din astrologia țărilor se ocupă cu diviziunea teritorială și Taurul este un semn care guvernează valorile, principiile și tradițiile, dar și finanțele și armonia. Au fost acele schimbări incrementale de-a lungul perioadelor în care planetele s-au mișcat direct și revizuiri și încetineli în perioadele cu planete retrograde, însă totul s-a oprit în jurul lui 11 mai 1926, când au avut loc niște aliniamente astrale rare după cum urmează. Lună nouă în casa 6 a muncii, care indică un nou început și e de bun augur de obicei, însă nu e de sine stătător. Observăm că luna e în opoziție cu Saturn, care doar ce a intrat în casa 12-a din data de 9 decembrie 1925, iar Lilith a intrat și ea în casa 10 a guvernului din data de 17 aprilie 1927. Astfel că minciuni, înșelătorii, scandaluri aveau să țină țara pe loc, odată și cu intrarea fostului de facto comandant suprem Józef Pilsudski pe scena politică într-un mod brutal și care a sfârșit orice fărâmă de democrație. A patra împărțire a Poloniei, pactul germano-sovietic. A patra împărțire a Poloniei s-a realizat prin pactul Ribbentrop-Molotov, după ce ambele părți, naziștii reprezentați de ministrul de externe Joachim von Ribbentrop și ministrul de externe sovietic Vyacheslav Molotov au semnat un pact de neagresiune oficializat în data de 23 august 1939 la Kremlin, în Rusia. Luna în Săgetător de la acea dată făcea opoziție cu Neptun din casa parteneriatelor la grad perfect și ceea ce ar fi trebuit să fie o perioadă de regăsire și de contemplare, fiind de asemenea patronul casei Racului prezent în casa 8-a, aduce în mod evident poate cel mai dificil aspect posibil, astfel că avem condițiile unei furtuni perfecte. Marte în casa a doua în Capricorn este furtul proprietății la nivel de structuri guvernamentale, dar opoziția lunii cu Neptun natal este îmbătarea cu apă rece. Poporul trăiește într-un soi de extaz și nu este în stare să reacționeze. Biserica probabil contribuie și ea prin factori externi infiltrați, căci planeta ce guvernează casa vecinilor este în tranzit de ceva vreme în casa a noua în Fecioară. Invadarea Poloniei. Puțin timp înainte de data de 17 septembrie 1939,
data oficială a invadării Poloniei de către Germania, am avut lună nouă în Casa Diplomației țării în data de 13, timp ce Jupiter se afla în punctul de intersecție al casei a 4-a cu casa a 3-a, în mișcare retrogradă, în Imun Coeli, pe scurt IC. Luna a făcut aspect de opoziție cu Jupiter în tranzit, după care Polonia a simțit efectul de reîntoarcere a lunii în poziție natală, după care am avut invazia propriu-zisă, undeva după ora 2:35, ora locală, când luna în Scorpion în tranzit făcea aspect grav, o quadratură la mai puțin de 3 grade cu Venus din casa natală a Poloniei, casa 8 a traumelor. Guvernul polonez în exil. La 17 septembrie 1939, odată cu invadarea Poloniei de către sovietici, guvernul de atunci, prin cel mai înalt reprezentant al său, Ignacy Mościcki, l-a declarat pe succesorul său, Vladislav Rațievich, ca ofițer al Senatului. Acest rang fiind al treilea cel mai puternic din stat. Undeva prin 30 septembrie 1939, președintele demisionează în timp ce nodul sud este conjunct cu Saturn, în mișcare retrogradă prin ultimul său grad al casei a 4-a a Poloniei, casa aferentă familiei. În același timp, luna se apropie la mai puțin de 3 grade de Saturn, creând o conjuncție, un moment de deznădejde pentru întregul popor polonez ca familie. De asemenea, Marte în tranzit a făcut un trigon cu Marte în casa a 6-a, când armata a avut un nou lider, în momentul când Władysław Sikorski a devenit prim-ministru după demisia lui Edward Riz-Śmigły. Deși Marte face un trigon cu Saturn, cel mai structurat aspect militar și care ar fi trebuit să facă acest lucru în mod ordonat, Marte în casa a 6-a în Gemeni este predispus la o răspândire a energiei și eforturilor în mai multe direcții. Prin urmare, marina poloneză a scăpat prin Marea Britanie, iar mii de soldați au fugit prin Ungaria și România, unindu-și efortul de război alături de Franța. La 19 februarie 1947, Republica Populară Polonă a fost înființată după conferința de la Potsdam din 17 iulie până în 2 august 1945. Conferința urma să marcheze îndeplinirea unui tratat de pace, mult diferit de cel stabilit după primul război mondial, când o serie de erori au făcut posibil ascensiunea Germaniei și implicit a partidului nazist. Multă energie neptuniană pe cer la acea dată, dar și idei oarecum progresiste, deși nu este deloc termenul cel mai potrivit pentru a dezvălui semnificația celeilalte planete Uranus, de asemenea foarte activă la nivel colectiv. Pe de o parte, îl avem pe Neptun în conjuncție cu luna natală în semnul Balanței, un semn social prin excelență. Mercur tocmai ce intrase în zodia Peștilor, încă din data de 6 februarie 1947. Semn că judecata și condițiile instalării regimului comunist avea o bază precară și înșelătoare, iar planeta Uranus în mișcare retrogradă în conjuncție cu Neptun în casa a 7-a. În special, ideologia, înșelăciunea și avansul ideologic al tinerilor s-au coroborat cu efectul spiritual pe care tranzitarea lui Jupiter prin semnul Scorpionului îl dă când traversează casa 12. Comunismul urma să aibă loc pe sextilul Pluto-Neptun, pe de o parte, și relevantă este și conjuncția lui Pluto cu planeta natală Venus, Venus fiind omul comun, care, în cazul nostru, părăsește această lume. Efectele destructive pe care le-a obținut la nivel psihologic, cel mai important este confluența lui Pluto cu Venus natal, se află în casa 8-a. În iunie 1946, la ședința prezentată anterior și care a durat foarte mult, urma să aibă loc referendumul de 3 ori da, după care Senatul s-a dizolvat. Lupta la nivel ideologic a culminat în jurul datei de 9 august 1946 pe conjuncția Venus-Marte prin casa 9. Cu toate acestea, acest sistem s-ar fi fost terminat la tranzitul conjuncției Neptun-Saturn. Secolul 21. Într-o oarecare măsură în anii 90, dar mai ales după 2000, în 2009, după ce Pluto și-a încheiat tranzitul în casa 12, a intrat în mișcare directă prin casa 1 a conștiinței de sine, a identității, totul s-a schimbat, iar această țară avea să cunoască o perioadă cu adevărat înfloritoare. Pluto în tranzit prin casa 12 a determinat guvernul și țara cu totul să elimine toate obstacolele, renăscând ca Phoenixul din subconștient spre exterior. Din 22 octombrie 2009, Polonia a explodat economic vorbind. Incidentele din 2022. Gazoductul Nord Stream. În data de 26 septembrie 2022, conductele de gaz Nord Stream 1 și 2 ce leagă Rusia de Germania, care traversează Marea Baltică, au explodat, generând o întreagă serie de scenarii. Nu avem o oră anume când au avut loc exploziile, ele fiind descoperite abia dimineața în jurul orei 9. Totuși, astrologic putem calcula cu mai mare precizie când a avut loc incidentul. Pe urmă, în data de 15 noiembrie 2022,
am avut incidentele cu rachetele chipurile rătăcite în localitatea Preszwodow din Polonia. Când va începe războiul din Polonia? În preajma datei de 26 ianuarie 2023 se vor fi aliniat câteva planete în modalități similare precum au fost cele în preajma invadării Poloniei de către naziști în al doilea război mondial. Avem pe de o parte planeta Mercur opusă planetei Mercur natale, ceea ce indică mișcări de stradă. Acum fiindcă avem și Jupiter care se opune lunii, întărește ideea de nemulțumire, de a cere mai mult, mai ales față de cei neajutorați. Poate nu va fi o invazie propriu-zisă, însă doar aceste două transite pot închega ideea de proteste ca urmare a unei legi de a împiedica refugiați să intre în această țară. Refugiații de toate națiile au intrat în Polonia, iar aproximativ 76% dintre ei au primit un job, însă publicații jurnalistice precum The Guardian se întreabă cât poate dura această situație în condițiile în care Polonia a primit cea mai mare pondere a refugiaților ucraineni. Neptun în tranzit a fost conjunct cu conjuncția Pluto nodul sud din casa 3 a vecinilor recent când s-a petrecut evenimentul Nord Stream și când a căzut racheta în satul polonez. Există o posibilitate ca acea rachetă sau Nord Stream să fie avut implicarea totală a Poloniei, fiindcă tranzitul planetei Neptun este una dintre cele mai înșelătoare și poate însemna aruncarea vinei asupra unui alt vecin. Un eveniment de tip cover-up plănuit de guvern. Vor fi momente cheie când Saturn, dar și alte planete grele vor lovi acea conjuncție, atât în 19 aprilie 2024, care se întâmplă concomitent cu conjuncția planetelor Uranus-Jupiter în casa 6. Nu spun că este imperios necesar să se întâmple la fel ca în 1939, însă evenimentele se vor succeda în altă ordine, bineînțeles, după cum o indică tranzitele astrologice. Se petrec o serie de lucruri ciudate în ultima vreme în Polonia, retorica anti-germană, retorica anti-UE și propagandistă. Să nu uităm că dintre toate țările europene, partidul de la conducerea Poloniei, PiS, din polonezul Prawo i Sprawiedliwość, tradus motamo lege și justiție, întăresc ideea lui Jupiter prezent în casa 1, Jupiter însemnând dreptatea supremă. Însă natura negativă a lui Jupiter poate fi extremistă, bineînțeles. Atât ce s-a întâmplat la Brexit, dar și în alte lucruri, au pus în temă aceleași lucruri, acelea de infiltrare a dreptei tot mai pregnante în sânul Europei. Iar aceste partide duc standardul ultranaționalist pe ideea că fiecare țară este pe cont propriu și pot desemna un semnal de alarmă a ceea ce se va întâmpla în Europa. Așa că în data de 26 ianuarie 2023 se va fi petrecut un alt incident major ce va implica Polonia, poate fi aparent ceva minor, poate fi un atac cu vreo rachetă, bineînțeles sunt similitudini precum a fost în 1939, cu excepția faptului că Uranus încă nu este în casa a 6-a pentru a indica un haos generalizat în modul de organizare a țării. Însă acest lucru se va întâmpla abia pe 24 martie 2024. Asta nu înseamnă că nu pot fi chestiuni agravante între Polonia și o altă țară. Poate fi un build-up ceva degenerat în timp, iar în data de 19 aprilie 2024, când Uranus va fi conjunct cu Jupiter în tranzit în primele grade a casei a 6-a și Marte va fi conjunct cu nodul sud în casa 3-a, lucrurile vor degenera. Și fiindcă este implicat și Jupiter atunci, există o posibilitate foarte mare ca Polonia să dorească ea însăși să atace o țară, să dorească să se extindă dincolo de frontierele sale, ori să facă dreptate într-o modalitate sau alta. Atât pentru astăzi. Dacă v-a plăcut acest clip, dați like, share și subscribe, iar dacă doriți să vedeți ceva rezervat Universul încă din momentul nașterii, aveți adresa de e-mail de pe ecran. La revedere!